Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Acest subiect se numește Marea Resetare, faza ucigașă. Pe 16 ianuarie, anul curent, globaliștii au încheiat o săptămână de mare euforie la Davos. Ei frizionează la gândul că a venit timpul lor, timpul să lanseze cea mai dificilă fază a marii resetări prin ceea ce ei numesc a patra revoluție industrială. În cadrul adunării a fost discutat planul lui Rothschild, Rockefeller, Schwab, Soros și Gates în 5 puncte. Dar punctul principal pe ordinea de zi a fost cum vor elimina 80% din populația lumii. Deci, la Davos, globaliștii au declanșat faza ucigașă a marii resetări. A patra revoluție industrială, a explicat Klaus Schwab, căpetenia Forumului Economic Mondial, va duce la o fuziune a identităților fizice, biologice și digitale ale fiecărei ființe umane. Practic, ar fi vorba de începutul unei noi ere bazată pe transumanism și tehnocrație, ceva asemănător coșmarului din romanul distopic Brave New World al lui Aldous Huxley, apărut acum 90 de ani. Dar nu pot ajunge acolo până nu resetează, adică până nu îi omoară pe cei vechi pentru a aduce nou. Aceasta nu include pe ei, pentru că dintre invitații de seamă de la Davos, Soros, de exemplu, a depășit 90 de ani, iar Kissinger 99 de ani, împliniți pe 27 mai. Resetarea lumii nu se poate face doar apăsând un buton. Este nevoie de o serie de crize globale bine concepute, după cum spun până la obsesie Schwab și consilierul său principal, Yuval Noah Hariri. Spre deosebire de presa oficială, care a tras perdeaua peste summitul globaliștilor, presa alternativă a analizat în detaliu noile direcții date de secretarul general al Marii Resetări și a ajuns la concluzia că se pregătește faza ucigașă a ei, după cum puteți afla în continuare. Deci, globaliștii s-au întâlnit în ianuarie la Davos, la summitul Forumului Economic Mondial. La această întâlnire, globaliștii au primit instrucțiuni despre ce să facă și la ce să se aștepte în următoarele 12 luni și denumesc această fereastră de un an salva de deschidere a fazei de distrugere, a Marii Resetări. La deschiderea de la Davos, Klaus Schwab a spus: Viitorul nu doar se întâmplă, viitorul este construit de noi, de o comunitate puternică, așa cum sunteți aici, în această incintă. În continuare, acesta sublinia că trebuie să ne pregătim pentru o lume mai furioasă. Ce rezultă din acest discurs? Răspunsul e unul cât se poate de simplu. Globaliștii ne-au pus gând rău, au devenit anxioși, simțind că, dacă nu iau măsuri drastice în curând, toate planurile lor de a instala un guvern global, șansă unică în mintea lor, aceasta ar putea fi pierdută. Același Schwab a adăugat că avem mijloacele pentru a îmbunătăți statutul în lume, dar sunt necesare două condiții. Primul este să acționăm ca părți interesate ale comunităților mai mari și al doilea este să colaborăm. Reporterul american Leo Hoffman, pe site-ul alternativ beforeitsnews.com, își punea următoarele întrebări retorice. Să colaborați la ce? Și ce înseamnă mai exact îmbunătățirea stării lumii? Îmbunătățire pentru cine? În final, acesta își răspunde singur. Cred că se referă la condiții îmbunătățite pentru cei 1% care conduc marile bănci și corporații și slujitorii lor, care ar putea crește până la 3 sau 4%. Pentru ceilalți, agenda e o mizerie. După cum știți, agenda forumului Davos, ONU, e susținută din plin de guvernele SUA, Marii Britanii, UE, Canadei și Australia. Totul indică o sacrificare în masă a populației. După cum am spus mai devreme, s-a declanșat faza ucigașă. Din retorica lor, se poate presupune că sacrificarea ar fi necesară pentru a salva planeta și resursele ei pentru ei, adică pentru elitele globaliste reprezentate la Davos și Geneva. Globaliștii și-au anunțat planurile lor din timp,
ca un adevărat avertisment. Noi nu vom deține nimic, nu vom avea intimitate și vom învăța să ne placă să fim total dependenți de guvern și de partenerii săi corporatiști pentru supraviețuirea noastră. În discursul său la forum, David Beasley, directorul executiv al Programului Alimentar Mondial al Națiunilor Unite, a explicat, vezi Doamne, că situația alimentară globală era deja proastă înainte de războiul din Ucraina, dar că de atunci situația a escaladat, devenind ceea ce el a numit cea mai gravă criză umanitară de după al doilea război mondial, de parcă toată economia mondială trăia din ceea ce producea Ucraina. The Economist, publicație deținută de familia Rothschild, care se adresează globaliștilor de elită, publica pe coperta sa o imagine înfricoșătoare care înfățișează un câmp cu semințe de grâu reprezentate ca niște cranii, cu titlul Catastrofa alimentară care vine, iar Conservative Playlist relatează că Fundația Rockefeller, un alt club globalist care are legături cu Bill Gates, Klaus Schwab și forumul de la Davos, a avertizat recent că o criză alimentară globală de proporții biblice este programată să intre în casele noastre în următoarele 5-6 luni. Președintele Fundației Rockefeller, Rajiv Shah, a vorbit de o criză alimentară masivă iminentă care se va declanșa în curând și va lovi întreaga lume fără a cruța nicio țară. Autorul acestei proiectate gruzăvii este tehnocrația, care folosește puterea de colectare a datelor și tehnologia avansată de supraveghere și pe care o valorifică masiv în domeniul medical, mass media, social media, știință, educație, la nivel de retail, la nivel militar și de biosecuritate. Mulți se întreabă cum vor reuși ei să ne facă să nu deținem nimic și să închiriem totul de la miliardarii și multimilionarii lumii. Din nou, răspunsul e unul cât se poate de simplu. Creând din ce în ce mai mulți bani și reducând în mod deliberat valoarea dolarului, căci Rezerva Federală și sistemul bancar vă vor obliga să plătiți mai mult pentru mai puțin, pentru a supraviețui. Indiferent dacă faci parte din clasa de mijloc, vei plăti mai mult pentru același litru de benzină, aceleași alimente, aceeași îmbrăcăminte, aceleași utilități ca înainte. Ne vom descurca o perioadă, eliminând lucrurile neimportante, dar după un timp vom căuta să ne restrângem și lucrurile importante, cum ar fi casele, mașinile, consumul de alimente, etc. Mayer Rothschild a spus-o clar. Nu-mi pasă cine face legile unei țări, atâta timp cât noi controlăm banii. Planul este să te chibzuiești până la punctul în care să închiriezi un apartament mic în oraș la periferie, înlocuindu-ți SUV-ul cu o mini-mașină electrică, dacă îți mai poți permite, și asta, sau chiar cu o bicicletă. China este un exemplu al viitorului pe care l-au plănuit pentru noi. Cu cât este mai multă durere, cu atât elitele sunt mai aproape de a putea implementa marea resetare cu coduri QR digitale atașate fiecărei ființe umane, conținând toate dosarele de sănătate pe o aplicație pentru telefonul mobil și conectând acea aplicație și la contul nostru bancar, cu posibilitatea de a vă conecta cu el la internet. Elitele globaliste miliardare știu că planul lor este nepopular. Știu că cel puțin jumătate din populația din țările bogate nu va accepta niciodată acest plan de bunăvoie și că va trebui constrânsă într-o perioadă de criză îngrozitoare, precum războiul sau un val de urgențe de sănătate publică, implicând alte pandemii ce rezultă privarea extremă pe care o provoacă astfel de crize. Marea majoritate a oamenilor cred în normalitate și nu pot înțelege ce urmează. Pur și simplu vor fi complet surprinși. Acești oameni cred că penuriile sporadice pe care le văd acum în magazinele alimentare sunt doar o afecțiune temporară care se va rezolva în curând și de aceea nu-și fac griji. Ei nu văd că războiul și foametea sunt chiar după colț, iar când vor ajunge peste ei, vor fi cuprinși de frică și confuzie. Nivelurile de anxietate vor spori spectaculos. Din păcate, majoritatea se vor supune sistemului brutal care se ridică pe coama acestor crize prestabilite.
După cum am văzut, 20-30% dintre oameni nu se vor supune niciodată unui astfel de sistem, cum s-a văzut în 2021 cu vespiile ucigașe, când aproximativ 70% dintre occidentali au capitulat în fața presiunii oficiale. Doar 30% au rezistat eroic. Stefan Bancel, unul dintre președinții SEO din Moderna, recunoaște că nimeni nu dorește viespile ucigașe și va trebui să aruncăm peste 30 de milioane de doze. Din acest motiv, am intrat în faza de ucidere a Marii Resetări. cum spera ei să elimine populația. Tot ceea ce plănuiesc să facă aceste elite în următorii 2-3 ani e menit să provoace moartea prematură a oamenilor în țările cheie, cu populații mari din clasa de mijloc, care sunt obișnuite să trăiască o viață relativ liberă și decentă. Pe lângă faptul că vespiile ucigașe vor decima populația, elitele vor introduce amprenta de carbon. Cu ajutorul ei, vor monitoriza întreaga activitate a cetățenilor pentru a calcula și urmări viața fiecăruia și pentru a evalua scorul general privind creditul social al fiecărui individ. Elitele vor conduce totul prin sistemele monetare și bancare, dar și prin marile corporații, mass media, Big Pharma și Big Tech. Iată câteva din punctele de fricțiune din societate în acest moment care sunt în desfășurare. Digitalizarea masivă, eliminarea banilor cash, controlul prin cărți de identitate biometrice, întreruperea lanțului de aprovizionare a produselor manufacturate, penuria de alimente, îngrășăminte și combustibil care vor duce la foamete. Orașul 15 minute, pașaportul verde, promovarea vespiilor ucigașe și a vespiilor ucigașe rapel. Extinderea războiului proxy împotriva Rusiei într-un război regional și în cele din urmă într-un război mondial. China va fi presată să acționeze militar în Taiwan, iar Iranul împotriva Israelului, chiar dacă Rusia și China sunt mai pregătite pentru acest război decât SUA și Europa. Obsesia globalistă cu mania transexuală LGBTQ va incita peste tot, dar în primul rând în fața copilului tău, la școală, în tabăra de vară a copiilor și a adolescenților și chiar în biserici. Acest lucru slăbește și mai mult grupurile de tineri, producând confuzie cu privire la propriul gen împreună cu impulsul gay și lesbiene, ceea ce va duce în perspectivă la nașterea a mai puțini copii. Toate politicile de mai sus conduc la un singur lucru: depopulare masivă. Concluzie. Pentru elite, populația este prea numeroasă și foarte greu de controlat pentru tipul actual de societate bazată pe resurse, cu control total, cerut de tehnocrația lor distopică. Ei nu doresc o mulțime considerabilă de oameni care încă mai cred în libertatea de exprimare și în toate aceste lucruri de modă veche. În viziunea lor, aceștia trebuie eliminați cu orice preț. Ce nu înțelege prostimea? Că trăim într-o lume aflată în derivă, condusă de o gașcă de psihopați care și-a propus să surpe bazele civilizației, sapă la greu, să rupă lumea de azi, de trecut, de orice tradiție și să impună un alt tip de societate, fără familie tradițională, bazată pe o singură religie, fără identitate națională, fără proprietate, dar cu identitatea de gen. Masa imbecilă, care nu mai poate judeca liber, ci doar în clișee, aderă dezvolt la orice măsură pe care Occidentul, capturat de minți demente și naziste, la tot ce spune acesta este etalon în materie de civilizație, ceea ce distruge orice minte. Problema e că majoritatea sunt convinși că sunt de partea binelui, refuză pur și simplu realitatea și chiar o distorsionează ca să se plieze pe marotele izvorâte din creierul bolnav, atrofiat al celor care ne conduc. Dialogul cu acești oameni e inutil pentru că mintea lor s-a cimentat și refuză orice explicații. În viziunea lor, dacă schițezi vreun gest de împotrivire, cu siguranță ești împotriva sistemului, ori ești rusofil sau și mai rău, comunist. În viitor, ca să supraviețuiești, rămâne o singură soluție: să mergi cu noul sistem până la capăt, când întunericul își face efectul în toată splendoarea lui. Pentru că, din nefericire,
Asta urmează până când umanitatea va forma o majoritate benefică care să stopeze întunericul. Până atunci, vremurile vor fi din ce în ce mai grele și viața, așa cum o știm, dacă dispărea încetul cu încetul până mai ieri, în viitor va fi într-un ritm accelerat. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!